În continuare, invită în scenă o fetiță talentată pe nume Mia. Este originară din orașul Chișinău. De la vârsta de 3 ani a cucerit scene naționale și internaționale. De curând s-a mutat împreună cu familia în orașul Ungheni. Este elevă în clasa 4-a al Liceului Teoretic Mihai Eminescu și, desigur, membră a ansamblului de dans Unghenenii. Mia Țurucanu cu melodia Obrat Faimos. Dragă bradule, ce să-ți povestesc? Anul ăsta m-a învățat să iubesc. Oricât de greu ar fi, Adidas și să nu mă opresc. Și că e ok uneori să greșesc. Am învățat că nimeni nu-i perfect și da, cea mai importantă e fericirea mea. Că brandul cel mai scump e încrederea, trebuie să am grijă de ea. Obrat faimos, an de an tot mai verde. Tu n-ai nevoie de TikTok, faima ta nu se pierde. Obrat faimos, obrat faimos. Obrat faimos, obrat faimos. Și tu și eu ne-am ridicat de jos. Dragă bradule, doar tu mă înțelegi. În orice zi tu peste toate treci. Când ești aici cu un scop și nu ai cum să pleci, aici chiar știu că mă înțelegi. Am învățat că nimeni nu-i perfect și da, cea mai importantă e fericirea mea. Că brandul cel mai scump e încrederea, trebuie să am grijă de ea. Obrat faimos, an de an tot mai verde. Tu n-ai nevoie de TikTok, faima ta nu se pierde. Obrat faimos, obrat faimos. Obrat faimos, obrat faimos. Și tu și eu ne-am ridicat de jos. Cu luminițe și parfum, așa e viața. Ne acoperim greșelile și așteptăm să vină noaptea, să aprindem iar luminițele.